tată. Haideți că ne-am mai revenit puțin. Doamne ajută, cu Dumnezeu înainte. Nu poți să joci că n-ai 18 ani la aparate, joci acasă. Să nu uitați să apăsați și voi, vă rog, butonașul de subscribe și să facem și noi abonați 50, să putem să facem un live, ceva. Cinci de roșu, puțin să moară. Te lui Draco. Tot ne-a ajutat. Am închis, am zis că. Roșie. Te lui. Neagră. Uite-vă când e roșie. Hai că de ceva ăla. Neagră. Neagră. Dă-te, bă, frate. N-a vrut să așeze 4. N-a că îi fac eu 5. Ah. Bă, vă mănâncă zilele pe cănerile astea. 5 de negru. Ah. Bun, mâncați ăștia. Neagră. Dacă jucați la aparate, nu dați în riscuri. Nu dați în riscuri că e bine. Dați-mă în riscuri, mă faceți, mă bani. Ia uite, ia uite. Ia uite, na. Dai până la ultima carte și la ultima o pierzi. Dă-te, bă. Dă-te, Draco. Mă scuzați că vorbesc urât, dar nu, așa e la păcănele. Știi și voi. 3 șeptari, bă, dă-te, mă. Dacă i-am făcut 4. I-am pierdut pe toți. Totuși păcăneau, Dumnezeu. Dă inea dacă dai, dă inea. Dă-i, mă, ceva, mă. Dă-mă 5 șeptari, mă. Să fac și o lumea fericită. Dușmani, pardon. Ia uite. Cum vorbesc de dușmani, cum am noroc. Doamne ferește. Mai sărăcii de astea. 10 șeptari nu poate de 2 linii. Măcar una. Hai că e bun, 1200, 2400. Am pierdut. Frederic.
3 struguri, nu puteai să-l dai pe ăsta aici. Că terbolă. Da, că te fac de mă fac singur. Ah, pentru 2 șeptari mi-am uit. Dă-i mă frate și odată în viața ta ceva bun. Păi da, nu? Toruș. Ah. O 1200 îi facem 2400. 4800. Ah, ultima. Bine mă, că ți-ești talent. Ca ți-ești talentul tău unește, cred că așa pe pena și... Da. 2400. Am pierdut. Degeaba zici bine dacă e rău. Na. Uite mă, nu. Una mă aici, mă. Și-mi dă așa. Frumos. 600. Numai de asta am noroc să câștig. Firea el, drecu. De nesimțit. Mi-a pus șeptarul ăla să mă supere. Na, că ți-am dat banii înapoi. Îți pe pierdut azi, băieți, fete, îți pe pierdut. Am o problemă de money. Ia uite aici, ia uite, ia uite. Dintr-o mână faci bani. Că pica 5 trebuia să las. Totdeauna când pică prima linie șeptare aici, așteptați, nu opriți. Bun, mă, hai. Te Ah. Toruș. Bine, mă, toruș. Neagră. Te mă, frate. Pentru asta de aici. Neagră. Era roșu. 400. 800. Nu puteți fi corona aici. Trebuia să-i bag în risc. Mă grăbesc, da? Asta e. Graba câteodată nu mai strică treaba. Te ajută. Negru. Toruș, 3 de roșu era iar. Uite-mă un șeptar dacă mai aveam, că ți-ești talentul tău. Pentru asta e negru. Iar negru. Iar negru. Numai de-astea îmi dă. Cireșe. Numai cireșe, fraților. Mă omor. De ce n-ai dat, mă, 5 șeptani? Mă supăr pe tine. Nu mă lasă să bag în risc 5 șeptari. S-a adus 20 de vieți. Las că merge. Mai joc dacă e până la 50 în episodul ăsta și ne vedem în episodul alt. Ce urmează. Dacă vreți să mă susțineți, fiți și voi lângă mine cu un subscribe și cu un like. Vă rog frumos. Care vrea.
Dă-te, bă, frate, dă-te. Linia, mâncați-și tale. Linia. De ce n-a luat două să face linia? Risc. Direct. Bă, degeaba mi-a dat. Așa, și așa. Mai trebuie unul. Am închis riscul. Mă joc toată noaptea cu voi să mor. Toată noaptea. E noapte și de-aia nu pot să vorbesc tare, că... Toruș, săturați-vă, bă, de păcănele, de duble. Ah. Fii atent, roșu. Toruș. Toruș. Pute-mă, frate, imposibil, toruș. Uite-te tu. Și acum e neagră. Torușu, bă, cați-și talentul tău. Ia să vedem tot cu roșu, continuă. Băi, du-te, mă, frate, e așa roșie. Ha. Una și-mi dădea linia. Ce mai omănește, mă, frate? Pepene. Așa, mai bine. Eu sunt învățat să pierd. Dar sunt învățat și să produc. Pentru că altfel nu eram aici. Lămâiele alea mi le-a dat de mama crit. Ah. Pentru asta e neagră. Era roșie. Mâncați-și talentul tău. Și de ce nu l-am mutat peste aici? Frate, ăștia-mi dă pagul roșii. Dă-te, dracu. Uite, mâncați-și talentul. Negru. Era roșu. Vă pup, să nu uitați să dați subscribe și like la acest video. Mulțumesc frumos pentru vizualizare.